Când seara tu te rogi, copile, alături de mămica ta, în jurul tău stau îngerașii, chiar dacă tu nu-i poți vedea. Când cânți cântările frumoase ce Domnului Iisus îi plac, cu tine cântă îngerașii și închinăciuni cu tine fac. Când tu ești bun și asculți, cu tine merg îngerașii buni și mulți și te însoțesc când ești cu minte, dar ei se duc când tu n-asculți. Ce fericiți sunt îngerașii când tu ești bun și silitor, când cânți și când te rogi fierbinte, ce mare-i bucuria lor! Dar cât de mult se întristează când nu te rogi și nu ești bun, atunci se duc plângând la Domnul și toate cu durere îi spun. O, nu întrista pe îngerașii ce vin cu drag în jurul tău, ci cheamă-i să-ți îndrume pașii, să fii mai bun, să nu faci rău.